Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Eu sunt Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de fiecare dată mă bucur să vă am alături, atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe toți cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face o lectură temporală. Ce înseamnă asta? Nu are o limită de timp. O lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragii mei, nu uitați, voi sunteți stăpânii propriei voastre vieți. În urma deciziilor și alegerilor pe care voi le faceți, vă construiți propriul viitor. Așa că vă rog să luați decât acele informații, acele mesaje care rezonează cu voi. Restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au legătură cu Zodia Taur. Așa că, dragilor, puteți de asemenea completa această lectură cu vizionând celelalte zodii din acest set nou de lecturi care pot reprezenta pentru voi, nu știu, ascendentul, luna, Venus sau oricare alt aspect astral care este important, este relevant pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Taur. Și haideți să începem și să vedem ce mesaje, sfaturi, energii vin pentru următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură pentru dragii mei din Taur, în funcție de cum gândiți, ce simțiți sau ce vă doriți. Să vedem. Da, dragilor, se pare că următoarea perioadă pentru voi va fi una a curățeniei. De ce? Haideți mai întâi să vedem, avem ce numere avem. Avem numărul 37, 21, 34 sau 10, 3 și 7. Poate rezonează cu careva dintre voi sau are vreo anumită semnificație importantă. Ce ne spun aceste cărți? Ne spun faptul, repetiția cifrei 3, în primul și în primul rând, ne vorbește de intuiție și de faptul că îți vei da seama de ceva important și asta în urma poate a socializării cu alte persoane, dar care te va ajuta. Te va ajuta poate să crești. Asta se poate întâmpla într-o manieră foarte spontană, da? Și poate să ai, sau nu, legătură cu o situație care poate implica mai multe persoane, da? Dar cumva această socializare la nivel spontan, poate neplanificată, pe tine te poate ajuta să te orientezi mult mai bine în următoarea perioadă. Acum, ce ne spun cărțile? Ne spun acest oracol al înțelepciunii. Ne vorbește de o situație, de o problemă, ca să zic așa, sau de o istorie care parcă nu se mai termina, parcă nu-și mai găsea, cum să spun eu, soluția. Ce se întâmplă? E posibil ca cineva poate din familie, cineva apropiat vouă, care ține la voi, care are sau din cercul vostru intim, nu trebuie neapărat să fie tată, mamă, soră, frate, dar poate să fie din cercul vostru intim, dar este cineva care încearcă să vă ajute, care în permanență a fost acolo lângă voi și care v-a întins acea mână de ajutor, te va ajuta să faci un pic de curățenie referitor la această poveste care parcă nu-și mai găsea sfârșitul, parcă nu-și găsea soluția, da? La această situație, la această istorie, da, care parcă nu se termina și te ținea mereu într-un anumit blocaj. Așa că se pare că în perioada imediat următoare, cu ajutorul, într-adevăr, cum am mai spus, într-o manieră spontană, cu ajutorul unei anumite energii, poți în sfârșit să faci un pic de ordine în viața ta și să faci și poate să găsești cea mai bună soluție la problema cu care tu te confrunți, parcă deci de prea multă vreme. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Taur sau cu legături puternice cu această zodie în următoarea perioadă? De când voi urmăriți această lectură în funcție de ce
vă doriți, ce simțiți, ce gândiți, ce vine pentru dragii mei din Taur. Haideți să vedem. Și avem, așa, încerc să fac cât mai mult loc, să se vadă toate cărțile. Bun. Haideți să vedem care este, să zicem, situația actuală sau cam care este energia ta. Dragilor, voi sunteți într-o... Energia voastră este a unei prințese de spade, aș zice. Nu știu dacă zodiile de aer vă spun ceva, Gemeni, Balanță, Vărsător, poate aveți, eu știu, vreun ascendent sau planete importante în aceste zodii de aer. Cert este că sunteți într-un moment de nerăbdare. Sunteți într-un moment de nerăbdare și parcă sunt anumite persoane, poate obositoare pe lângă voi, care vă pot irita și sunteți poate într-un conflict, poate nu neapărat grav, în niște conflicte ușoare cu respectiva persoană, cu respectivele energii. De asemenea, sunteți per general, așa, indiferent de ce aspect al vieții vorbim, pe ideea, dom'le, vreau să rezolv cât mai repede, vreau să fac cu tare lucru cât mai repede. Da? Există o nerăbdare de a face lucrurile, de a trece poate la acțiune, dar doar că avem un nou de cupe care spune așa, este cartea care poate fi contra sau chiar te poate ajuta. Eu zic că în cazul de față vă poate ajuta, de ce avem, este o carte pozitivă, un nou de cupe, care ne vorbește despre pozitivitate și în mare parte cam pe toate aspectele vieții. Da? De ce? Există ceva care va aduce stabilitate. Așa că trebuie totuși să aveți răbdare, să nu vă grăbiți. Și încă un lucru important cu această prințesă de spade. Mare grijă la ce discutați, la ce vorbiți, că în nerăbdarea voastră e posibil să spuneți mai mult decât ar trebui, iar lucrul ăsta să vă cauzeze un pic negativ. Acest nou de cupe vine ca să oarecum să te ajute, da? Să-ți aducă această stabilitate de care ai nevoie, să-ți aducă acest progres continuu și poate să te ajute, nu știu, să te extinzi, să obții ceea ce tu îți dorești cu atâta nerăbdare. Da? Dar cumva pentru a duce la îndeplinire aceste lucruri, pentru a se îndepărta oarecum problemele, trebuie să, cum să spun eu, să-ți recapeți acea înțelepciune și să nu grăbești lucrurile mai mult decât ar trebui. Ca să poți beneficia din plin de pozitivitatea acestui nou de cupe. Mergem mai departe și haideți să vedem prezentul pentru voi. Prezentul pentru voi vine sub un 3 de cupe. Un 3 de cupe care îmi vorbește de posibil să fi celebrat ceva, să te fi bucurat de ceva anume sau pur și simplu să fi avut o anumită satisfacție alături de persoane dragi ție, că sunt prieteni, că sunt rude, că e indiferent, cercul tău intim, persoane cu care ție îți place să stai, îți place să comunici. Și faptul că chiar în acest moment e posibil să te sprijine, da? Pentru a realiza ceva, pentru a mai trece un pic peste toate preocupările astea zilnice. Da? Eu aș zice că putem vorbi chiar și de un ambient așa profesional foarte, destul de mulțumitor, în care lucrurile oarecum merg bine.
da, sau să zicem așa, merg acceptabil. Cum de asemenea pentru alții putem vorbi de apropierea poate a unei cereri în căsătorie, de ce nu, sau unei călătorii poate, sau s-a produs o reîntâlnire cu cineva din trecut, da? Sau o reîncercare a cuiva să te recucerească, da? Să te aibă alături. Da? În mare parte e vorba de socializare. Per total, așa e vorba de socializare. În acest moment sunteți mult mai sociabili, aveți parte de multe întâlniri cu prietenii, cu oameni din trecutul tău care, într-un fel sau altul, îți creează așa o stare de bine. Un ambient destul de bun. Haideți să vedem trecutul îndepărtat. Despre ce a fost vorba? Trecutul îndepărtat, nu știu dacă Zodia Vărsător vă spune ceva, dar în trecutul îndepărtat ați avut ca să zic așa, v-ați nutrit speranța că și asta va da probabil speranța și optimismul, va da puterea să mergeți înainte. Ați crezut cu adevărat în ceva anume, într-un obiectiv, într-un plan. Da? Ați crezut în obținerea unui proiect la care voi ați lucrat, poate. Ați avut foarte multă încredere în voi și în capacitatea voastră. Cum eu aș mai spune că ați traversat, cum să spun, perioade destul de dificile și din care voi ați ieșit cu ajutorul poate al credinței în divinitate sau, depinde fiecare ce credință are, dar în principal în divinitate, în spiritualitate, în univers, da? Și acest lucru va ajuta să treceți peste situații destul de complexe, destul de dificile din viața voastră. Acum, trecutul recent sau foarte recent, ai avut parte de un as de monede. Ai avut parte de o șansă foarte bună și se pare că totuși ai profitat de această șansă care a sosit în viața voastră, pentru că a fost una dintre puținele ocazii în care s-a întrezărit așa oarecum o rază de lumină și o deschidere, da? Cumva drumurile așa ușor parcă ți s-au deschis și se pare că totuși ai profitat de acest lucru și mai ales pe plan financiar. Acum, viitorul apropiat. Următoarea perioadă pentru voi, da? Viitorul apropiat vine cu un 8 de monede. De asemenea, vorbim de planul ăsta financiar, în primă fază. Asta îmi spune că vine o schimbare benefică pentru voi. Este ceva pe care tu ți-o doreai și de care ai profitat, așa cum am văzut, în plin. Că e vorba, nu știu, că vorbim de un curs care te poate ajuta să câștigi poate mai mulți bănuți, că e vorba de niște studii. Cert este că sunteți, cum să spun eu, în acea fază în care, chiar dacă îți asumi mai multe responsabilități, atenția la detaliu va face diferența și tu le vei duce la bun sfârșit pe toate. De asemenea, poți, nu știu, unii dintre voi pot primi poate chiar și un sprijin bănesc pe care tu l-așteptai pentru că deja l-ai inițiat cu ceva timp în urmă, da? Și în felul ăsta, în sfârșit, să se rezolve poate o problemă materială, da? E vorba de o îmbunătățire în general, chiar dacă vorbim și mai ales pe partea asta a muncii, a banilor. Dacă, în schimb, vorbim de partea asta amoroasă, un pic trebuie căutat, un pic de echilibru, da? Pentru că munca, într-un fel sau altul, poate interveni un pic negativ în relația voastră sau cei care sunteți singuri, cam același lucru, da? Sunteți mult prea concentrați pe muncă, pe a face bani și cumva nu vă faceți foarte mult timp să găsiți pe cineva, nu apar, cel puțin mie asta îmi spun cărțile, ocazia, ca să zic așa, de a găsi pe cineva în viața voastră. Acum, ce ați învățat sau ce puteți învăța în următoarea perioadă sau pur și simplu cum o să vă vedeți voi? Ca niște magicieni, dragilor, ca niște magicieni care
într-un fel sau altul, profită din plin de toate abilitățile de care dispune, care profită din plin de toate ocaziile care vi se arată. Este e o puternică voință, sunteți mult mai motivați, da? Mult mai motivați și eu spune că și mult mai inteligenți, înțelepți, pentru că veți încerca să folosiți absolut cunoștințele voastre, abilitățile voastre, în așa fel încât lucrurile să vină într-un mod pozitiv către voi. Este cum să spun eu, sunteți conștienți că dacă o să vă faceți niște așteptări destul de mari vis-a-vis de o anumită situație, dar în același timp sunteți conștienți că fără un plan, fără o bază solidă, e foarte puțin probabil ca aceste lucruri să se și întâmple și atunci sunteți, cum am mai spus, mult mai înțelepți și mult mai inteligenți în ceea ce privește lucrurile pe care voi le doriți să se materializeze. Mergem mai departe și care ar fi, nu știu, să vedem speranțele, fricile, temerile sau influențele din exterior. Probabil că singura teamă pe care eu aș vedea-o în primă fază, pentru că asta mi-atrage atenția cu acest as de spade, este ca lucrurile să fie corecte, ca lucrurile să se vadă foarte clar. Da? Și acea certitudine că știi acel adevăr care pe tine să te ajute să vezi lucrurile mult mai clar. Da? Astea sunt speranțele tale. Că există într-adevăr, poate să existe și teama de, nu știu, de ca un lucru poate să nu cumva să se finalizeze, tocmai pentru că se află un adevăr și asta poate să fie. Iar dacă vorbim de acele influențe, să zicem, din exterior, putem vorbi de anumite proiecte de viață sau abordarea unui nou stil de viață sau unui nou fel de a gândi, într-un fel sau altul să te influențeze în aflarea unui adevăr. Da? Deci cumva cam astea ar fi temerile, speranțele sau ce ar putea să te influențeze. Cert este ca și concluzie că aflarea acelor lucruri ascunse, schimbarea modului în care vezi viața, schimbarea modului în care comunici este într-adevăr, poate influența într-un fel sau altul anumite situații în următoarea perioadă. Mergem mai departe și care ar fi soluția, sfatul? Avem un 6 de monede. Și dacă o luăm ca și, indiferent că ar fi soluție sau ar fi sfat, acest 6 de monede îmi vorbește foarte mult de echilibru, de armonie. Și în prima fază, faptul că avem destul de multe monede, asta îmi vorbește de o stabilitate monetară, ca să zic așa, o stabilitate financiară. Sunteți într-o perioadă în care, la fel cum puteți oferi, la fel puteți și primi. Cu o mână se dă, cu alta se ia. Eu spun, consider cel puțin din punctul meu de vedere pur personal, 6 de monede este o carte un pic karmică, o carte care ne vorbește de acea karmă ca și definiție, în sensul că acolo unde tu ai emanat în univers, poate ai sprijinit pe alții, știți cum e, că așa funcționează karma de fapt. Toată energia pe care noi o emanăm în univers, la un moment dat, nu se precizează timpul, dar la un moment dat ea se întoarce la noi. Și în funcție de ceea ce noi am eliberat în univers, aia cumva vom primi. De asta îi spun, acest 6 de monede, de fapt, despre asta ne vorbește, de ceea ce se dă și ceea ce se primește. Și în cazul de față, probabil că sfatul, poate, sau soluția este de a încerca să emani în univers lucruri pozitive, energii pozitive, pentru ca la un moment dat ele să se întoarcă la tine înzecit
Sau pur și simplu este momentul în care tu vei primi tot ceea ce ai emanat în univers. Da? Este, eu aș spune că o perioadă în care ar trebui să vezi lucrurile mult mai calm, mult mai echilibrat, mult mai armonios și să încerci oarecum așa să păstrezi un echilibru cam pe toate planurile, indiferent, mai ales pe planul ăsta financiar, cu siguranță, dar în general așa cam pe toate planurile, fie ele profesionale sau fie sentimentale. Da? Să găsești așa un echilibru, să-ți păstrezi acea armonie. Mergem mai departe și să vedem așa cam un rezumat la toată lectura. Avem un 5 de bâte, dragilor. Dragilor și dragele mele cu legători în Taur sau cu soare în Taur, următoarea perioadă pentru voi va fi o perioadă, eu aș spune, destul de agitată și o să vă mai spun și de ce imediat după ce termin cu explicația acestei cărți. De ce? Pentru că acest 5 de bâte de fapt îmi vorbește de un cumul de factori și de schimbări după anumite conflicte, schimbări mai ales pe partea asta a interesului fiecăruia. Da? Cumva, următoarea perioadă pentru voi, fiecare va fi pentru el. Fiecare își va urma oarecum interesul pentru a putea, într-un fel sau altul, să viețuiască, da? Să meargă înainte. Este adevărat că următoarea perioadă poate veni la pachet și cu anumite neînțelegeri, cu anumite discuții, dar mare atenție. Sunt cu persoane care au o gândire diferită, au, cum să spună, care vă pot afecta pe voi la nivel de relație, indiferent că vorbim de relație sentimentală sau de relații cu colegii, cu șefii, cu asociații de muncă, da? Dar e vorba de, în mare parte de un factor extern, de energii din exterior care vă pot pune la încercare nervii și unde vi se cere foarte multă răbdare, să încercați oarecum să nu dați curs la acest gen de conflicte, de tensiuni, și asta cauzate mult pe principiul eu am părerea mea, de ce nu-mi respecti tu mie părerea mea când eu de fapt spun altceva? Deci este un conflict de gândire. Este un conflict în care fiecare îi se pare că are dreptate. Fiecare își susține partea lui de dreptate. Și atunci lucrurile astea mergând așa la infinit, dacă cineva nu lasă, automat se va perpetua. De asemenea, putem vorbi, dacă nu vorbim de această situație, putem vorbi de situația în care voi să aveți un conflict cu voi înșivă. Cu voi înșivă și cu felul în care voi acționați. În următoarea perioadă, mare atenție la ce spuneți și ce faceți. În ce sens? Că poate spui una și faci cu totul altceva. Și se creează acest conflict. Înainte de a acționa, înainte de a face și, în general, impulsivitatea. Mare grijă la impulsivitate în următoarea perioadă. Și încercați oarecum să corelați ceea ce spuneți cu ceea ce acționați, cu ceea ce faceți. Cam asta ar fi, să zicem, sfatul cărților. Acum, dat fiind că de această dată am folosit un tarot al chakrelor, o nouă achiziție, am luat-o special pentru voi, pentru a afla cât mai multe informații. Haideți să vedem ce chakre predomină foarte mult în această lectură și, după cum bine vedem, avem chakra rădăcinii, rădăcina, da, cu verbul a avea, eu am, și care ne vorbește de acea energie vitală, de acea energie internă, de acele lucruri care construiesc baza, cum să spun, baza pe care tu o folosești ca să îți rezolvi lucrurile. Probabil că ar trebui, în mare parte, nu știu, dau așa un pic din casă, nu foarte tare, cei care mă urmăresc deja știu, nu fac lecturi pentru sănătate, nu
din considerente pur personale, dar în această perioadă grijă cu partea pelvisului, da? Cu partea pelviană. Dacă vi se dă ceva semne, nu stați și ar trebui să consultați, da? Să consultați un medic. Nu e obligatoriu, eu îmi fac datoria să vă spun. De asemenea, ce mai avem? Iar predominant avem chakra sacrală, da? Din zona buricului, care ne vorbește de creativitate, de sexualitate, de senzualitate, de a simți, da? Are, ca să zic, guvernează, ca să zic așa, verbul ăsta, a simți, eu simt. Este, eu spune, în această perioadă sunteți un pic înclinați mai mult așa să fiți mai senzuali, mai atrăgători, să simțiți nevoia de o legătură mult mai pasională, ceva de gen, mai multă chimie. Da? Ce mai avem iară predominant? Avem și chakra inimii, care guvernează verbul a iubi. Da? Care ne vorbește de iubire, de conexiune, de dragoste, da? Și de sentimente, de emoții. Asta îmi spune că în această perioadă ceva poate din trecutul vostru are legătură cu ceea ce vă doriți voi în acest moment și ține cumva de partea asta a inimii. Ei, și mai avem, desigur, mai puțin, dar nu deloc. Avem chakra coroanei, a verbului a ști, care ne vorbește de spiritualitate, de iluminare și de conexiune cu divinitatea, cu universul. Și cu acel factor de a înțelege oarecum mai bine anumite aspecte, dar din punctul ăsta de vedere spiritual. Probabil că următoarea perioadă pentru voi va fi una în care veți fi surprinși. Veți fi surprinși poate de anumite semne care vin în viața voastră și de anumite lucruri la care nici măcar poate nu v-ați fi gândit. Și de asemenea mai avem, e adevărat, mai puțin, dar nu deloc, cum îmi place mie să spun, chakra gâtului, care ne vorbește de a vorbi, verbul eu vorbesc, a vorbi, și ne vorbește de comunicare. De comunicare, de expresie verbală, de sunet. Și de faptul că cred că cel mai important, poate în acest moment, pentru viitorul apropiat este aceea de a ști cum să comunici, de a ști cum să te exprimi și de a ști poate cum... De asemenea ne poate vorbi că vorbeam de sunete. Poate că în această perioadă ar fi bine să încercați să folosiți sunetul. Sunetul în a calma anumite tensiuni, anumite conflicte interne sau anumite stări. Sunetul are vindecarea sa specială. Haideți să vedem acum și ce mesaj important am pentru voi, dragilor. Un mesaj important pentru dragii mei din Taur. Și avem 21 sau 3 alte numere. Reziliență, dragii mei dragi, resemnare. Se pare că trebuie să învățați în următoarea perioadă cel puțin din propriile voastre greșeli. Pentru că greșelile care le faceți, sau și nu numai voi, toți până la urmă, greșelile pe care noi le facem aduc lecții importante. Da? Așa că este important în această perioadă să învățați să vă dezvoltați, să aveți încredere că puteți merge înainte. Da? Chiar dacă te resemnezi. Da? Chiar dacă îți dai seama că ai greșit,
dar de fapt asta te-a făcut mai puternic, mai puternică. Așa că nu vă lăsați copleșiți. Indiferent, ați greșit, nu-i bai. Decât să regreți că n-ai încercat. Mai bine să regreți, dom'le, am încercat, asta e, n-a mers. Dar cel puțin am încercat, care e un lucru mare. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc ca de obicei pentru prezență, mulțumesc tuturor pentru sprijin prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, distribuirilor voastre și a simplului fapt că v-ați abonat. Sunt lucruri care nu costă nimic, sunt gratuite, dar care au o foarte mare importanță și nu numai pentru mine, pentru toți creatorii de conținut, pentru că așa merge pe YouTube, algoritmul YouTube-ului, da? Așa că dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat sau poate pur și simplu v-a plăcut felul în care eu fac aceste lecturi, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit așa cum am mai spus, activați clopoțelul și desigur eu vă aștept cu mare interes și cu mare drag de fiecare dată la fiecare lectură pe care eu o public aici pe canal. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc tot binele din lume. Să aveți parte de multă energie pozitivă și de multă lumină în suflete și în gânduri. Așa că până data viitoare, când ne vom reîntâlni, numai bine și să fiți iubiți, dragilor!